Sonntag, dem 3. Oktober, jährt sich zum 20. Mal der Vollzug der Wiedervereinigung Deutschlands nach Jahrzehnten schmerzhafter Teilung und Trennung. Ormâine, deci, duminică, în 3 octombrie, aniversăm pentru a 20-a oară realizarea reunificării Germaniei după decenii de clivaj și de despărțire dureroasă. Ein Grund zur Freude und zur anhaltender Dankbarkeit. Este un motiv pentru bucurie și pentru gratitudine durabilă. Und dies besonders, weil als Folge der dramatischen Ereignisse im Herbst 1989 fast im gesamten damals sogenannten Ostblock nicht nur in Deutschland zusammenwuchs, was zusammengehörte, sondern gleichzeitig auch die widernatürliche Spaltung Europas überwunden wurde. Acest lucru este în special de aceea pentru că urmare a evenimentelor dramatice din toamna lui 1989, aproape în întregul spațiu, denumit pe atunci spațiul Estului European, și nu numai în Germania, s-a reunit ceea ce trebuia să fie împreună. Totodată s-a trecut peste acel clivaj contra naturii care despărțea Europa. Zog sich bis dahin eine Trennlinie durch den europäischen Kontinent, an der sich zwei unvereinbare Systeme gegenüberstanden und die von vielen als unüberwindbar und für die Ewigkeit gefestigt angesehen wurde? Dacă, până atunci, Europa era despărțită de o linie despărțitoare care, cică, despărțea două sisteme ireconciliabile care stăteau față în față și care de mulți acea linie era considerată ca fiind de netrecut și, întărită pentru veșnicie. So trat nach dem Aufbegehren der in Unfreiheit lebenden Völker des östlichen Europas gegen die kommunistischen Gewaltherrschaften der Geist der Freiheit seinen Siegeszug an und leitete die Einigung unseres wunderbaren Kontinents, dieses so faszinierend vielgestaltige Kulturraums ein. Atunci răscoala popoarelor care trăiau în nelibertate din Europa de Est, împotriva dominațiilor violente comuniste, o răscoală dusă în spiritul libertății și-a început marșul victoriei și a indus acea unificare a minunatului nostru continent, care este totodată un spațiu cultural atât de fascinant și atât de divers. Leider war es Rumänien, anders als Deutschland, nicht vergönnt, sich ohne Blutvergießen von der brutalen Diktatur zu befreien. Möge jedes einzelne Opfer immer unvergessen bleiben. Din păcate, România, spre deosebire de Germania, nu a avut norocul să suporte această schimbare fără vărsare de sânge din partea dictaturii brutale. Fie ca fiecare victimă în parte să rămână de neuitat. Heute, fast 20 Jahre nach dem Tag der deutschen Einheit, hat sich nicht nur Deutschland gewandelt. Auch Rumänien ist ein anderes, ein freies, aufstrebendes Land geworden. Astăzi, la aproape 20 de ani după ziua unității germane, nu numai că Germania s-a schimbat, și România este o altă țară, o țară liberă, o țară cu năzuințe înalte. Rumänien ein wichtiger und geschätzter Partner in NATO und Europäischer Union, der seinen Anteil an der einvernehmlichen Politik dieser Gemeinschaften zum Wohl der ganzen Welt leistet. România este un partener important și apreciat, atât în NATO cât și în Uniunea Europeană, care își aduce aportul prin politica convenită în comun a acestor comunități spre binele întregii lumi. Mit großen Schwierigkeiten haben gerade in der gegenwärtigen krisenhaften Wirtschaftslage Rumänien wie Deutschland gleichwohl zu kämpfen. Atât România cât și Germania, în situația economică de criză actuală, au de luptat cu mari dificultăți. Aber es ist doch ein großes Geschenk, dass wir unsere Probleme nun gemeinsam angehen und lösen können und werden. Este însă un mare cadou pentru noi toți că problemele pe care le întâmpinăm putem împreună să le rezolvăm. Ich bin durchaus beunruhigt, wenn ich die Ergebnisse von Umfragen lese,
wonach angeblich ein gar nicht so geringer Teil der Rumänen mit nostalgischen Gefühlen an die Zeit des Ceausescu-Regimes zurückdenkt. Sunt absolut neliniștit când mă gândesc la rezultatele unor sondaje de opinie, conform cărora, cică, o parte nu de neglijant a populației României are sentimente de nostalgie referitoare la vremurile, la epoca regimului Ceaușescu. Genauso bin ich beunruhigt darüber, dass sich die Verklärung der DDR-Vergangenheit auch im heutigen Deutschland hartnäckig hält und von interessierten politischen Kräften genutzt wird. Sunt de asemenea neliniștit că acea transfigurare a trecutului RDG-ului în Germania de astăzi rămâne cu dârzenie în mințile unora și este utilizată de către forțe politice interesate. Dennoch bin ich überzeugt davon, dass wir alle, Deutsche wie Rumänen, jeden Grund haben, dankbar zu sein über den mitunter verschlungenen, aber doch im Ergebnis alternativlosen Lauf der Geschichte der letzten 20 gemeinsam in Europa verbrachten Jahre. Și totuși, am convingerea că noi toți, germani și români, avem toate motivele de a fi plini de gratitudine pentru această cale, uneori întortocheată, dar în rezultatul final, totuși, fără alternativă a istoriei din ultimii 20 de ani pe care am petrecut-o împreună în Europa. Nach Rückblick und Ausschau aber wollen wir heute aber keineswegs vergessen den Moment und überhaupt das Leben zu genießen. După privirea retrospectivă și scrutirea viitorului care urmează, hai să nu uităm totuși în această seară să ne bucurăm de moment și de viața în general. Mein ganz großer Dank gilt wiederum dem Generaldirektor der rumänischen Nationaloper Temeswar, Maestro Corneliu Murgu, dafür, dass uns sein Haus gerne öffnet. Marea mea mulțumire se îndreaptă din nou către directorul general al Operei Române Naționale din Timișoara, Maestro Corneliu Murgu, pentru faptul că și astăzi a deschis porțile casei sale pentru noi. Besonders freut mich, dass mir wieder einen musikalischen Wunsch erfüllt hat. Das Programm wird beginnen mit dem triumphalen Schluss des vierten Satzes von Ludwig van Beethovens 9. Symphonie, der Ode an die Freude. Mă bucur în special că mi-a îndeplinit o dorință muzicală. Programul va începe cu, cu finalul triumfal al părții a patra din Sinfonia a noua a lui Ludwig van Beethoven cu Oda Bucuriei. Ich denke, diese Musik ist wie keine andere geeignet, unsere Freude und Dankbarkeit über 20 Jahre deutsche Einheit und über so, unser so schönes Europa zu untermalen, so dass wir es bestimmt genießen werden, ihre Melodie heute Abend gleich zweimal zu hören. Mă gândesc că această muzică se pretează mai mult ca oricare alta să exprime și să însoțească bucuria și gratitudinea noastră pentru 20 de ani unitate germană și pentru frumoasa noastră Europa, așa că cu siguranță vom fi în stare să o degustăm, chiar dacă melodia o auziți pentru a doua oară în această seară. Vorhin haben wir sie gehört in ihrer Eigenschaft als offizielle Europa-Hymne in Bläserversion ohne Text. Melodia am auzit-o înainte într-o versiune de suflători ca imn oficial al Europei, fără text. Und nachher dann in Beethovens Originalversion auf die Worte Friedrich Schillers. Urmează apoi versiunea originală a lui Beethoven, care a dat, a pus pe muzică cuvintele lui Friedrich Schiller. Herzlichen Dank dem Ensemble des Opernhauses, den Solistinnen und Solisten im Gesang und Tanz, dem Chor und dem Orchester mit ihren jeweiligen musikalischen Leiterinnen und Leitern. Mulțumesc din inimă ansamblului Casei Operei, solistelor și soliștilor în cântec și dans, corului și orchestrii, cu conducătoarele și conducătorilor muzicali. Ihnen allen danke ich für Ihren je ganz persönlichen Beitrag zu diesem Abend und der festlichen Darbietung. Dumneavoastră tuturora vreau să vă mulțumesc pentru contribuția dumneavoastră personală la această seară și la, la ambientul festiv care se creează. Gott segne unsere Vaterländer, unser Europa, unsere Welt. Wie schön, dass wir alle hier sind heute Abend. Herzlichen Dank. Domnul să binecuvânteze patriile noastre, Europa noastră, toată lumea. Ce frumos că suntem cu toți în această seară împreună. Mulțumim cordial.